Fostul vicepreședinte PDL Hunedoara, Marian Mihalache, a fost condamnat la închisoare pe viață de un tribunal irlandez. El a fost găsit vinovat de uciderea fostei sale prietene în urmă cu un an într-o cameră de cămin din Dublin. Ascultă asta și încearcă să nu te enervezi. Un fost politician român, condamnat pe viață în Irlanda pentru o crimă care a șocat întreaga Europa, a fost apoi transferat în România, unde a primit o pedeapsă mai blândă și acum cere să fie eliberat condiționat după 15 ani de închisoare. Nu doar că a fost găsit vinovat de o crimă brutală, dar și comportamentul său din închisoare ridică semne de întrebare. O mulțime de abateri disciplinare, refuz de reabilitare și un scandal în sala de judecată. Cine este Marian Mihalache? Cum de a ajuns de la un post important în PDL Hunedoara la o celulă de maximă siguranță? Rămâi până la final ca să afli toate detaliile acestui caz oribil. Este anul 2009, iar Marian Mihalache se află în biroul său de director adjunct al Agenției de Plăți și Intervenție pentru Agricultură, prescurtat APIA, din județul Hunedoara. Pe plan profesional, lucrurile par să decurgă foarte bine pentru el. Este un om respectat în comunitate și în politică, fiind un membru activ al Partidului Democrat Liberal. Un partid foarte influent la acea vreme, probabil că vă și amintiți de el. În cariera sa, Marian are o funcție importantă. Este om de afaceri, vicepreședinte al PDL Hunedoara și, pe rând, director al Ecosid Hunedoara și director adjunct al Agenției de Plăți și Intervenție în Agricultură Hunedoara. Dar viața sa personală ascunde secrete mai puțin cunoscute. În timp ce succesul său profesional pare să fie stabil, în viața amoroasă lucrurile sunt puțin mai complicate. Marian este căsătorit, dar nu se află într-o relație prea fericită. În paralel, de 13 ani, întreține o relație cu Loredana Pricăjan, o româncă asistentă medicală în Dublin. Loredana este femeia care îi oferă tot ceea ce el nu găsește acasă, iar legătura lor devine tot mai intensă. Însă Mihalache nu este dispus să renunțe la viața de familie pentru ea. În același an, adică în 2009, lucrurile iau o întorsătură dramatică în viața lui Marian. Loredana, care timp de 13 ani a fost așa, să zicem, planul B al lui Marian, se satură de situație. Dorindu-și probabil să-și întemeieze și o familie, să îmbrace rochia de mireasă și văzând că Marian nu face niciun pas către asta, își nu vrea să divorțeze și să oficializeze relația cu ea, decide să pună punct relației. Aceasta vrea să-și refacă viața și să încheie un capitol care se prelungise mult prea mult. Marian însă nu este pregătit să accepte realitatea asta. Decide să divorțeze până la urmă de soția sa și să încerce să o recucerească pe Loredana. Dar încep să apară tensiuni între cei doi. În vara anului 2009, Loredana Pricăjan începe o relație cu un alt bărbat pe nume Cristian Cirvu, pe care îl întâlnise tot aici în țară. Cei doi aprofundează relația în luna iunie a aceluiași an, iar în decembrie lucrurile se schimbă radical în viața Loredanei. Deși Marian Mihalache era încă o prezență constantă în viața ei, chiar și după separarea lor, Loredana reușea să-și refacă viața. Era o femeie puternică care, în ciuda relației complicate cu Marian, începuse să-și regăsească cumva echilibrul emoțional alături de Cristian. Aceasta nu a fost însă o schimbare pe care Marian să o accepte cu ușurință. Marian devenea cuprins de furie și gelozie. Nu putea să accepte simpla idee că femeia nu mai voia să aibă de-a face cu el. Dorința lui de a o controla nu a dispărut nici măcar atunci când Loredana a început relația cu acest bărbat. Marian devenea tot mai abuziv, tot mai obsedat de ea. În ajunul Crăciunului din 2009, Marian Mihalache și-a cumpărat bilete de avion și a plecat în Dublin pentru a se vedea cu Loredana și cu noul ei iubit și pentru a o pune pe femeie să aleagă între cei doi. Și ea a ales să rămână cu noul ei iubit. Disperat, pe 3 ianuarie 2010, Marian a ajuns să o amenințe deschis pe Loredana. În conversațiile lui telefonice o întreba de câte ori fusese în Bruxelles la noul ei iubit și o acuza că nu îl mai iubește, că iubește pe altcineva și că l-a trădat. Între timp, a mers din nou după ea în Irlanda și a filmat-o goală în baie, în timp ce femeia plângea, iar el o amenința că o să pună filmul pe YouTube și că o să o facă celebră, că o să arate ca o curvă. Era clar, Marian voia să o distrugă și să o umilească, iar atacurile sale verbale și comportamentul controlant deveneau insuportabile. Această amenințare cu filmulețul a fost un moment decisiv în escaladarea tensiunii dintre cei doi. Marian începea să piardă complet controlul asupra sentimentelor sale și devenea mai periculos cu fiecare zi care trecea. Loredana, în schimb, simțea că nu mai poate trăi sub acea teroare psihologică.
A încercat să pună capăt relației cu el definitiv, dar Marian refuza să accepte ideea că o pierde. Gelozia și dorința lui de a o controla o împing pe femeie spre o decizie de care nu mai putea să fugă. Să înfrunte un bărbat din ce în ce mai instabil, un bărbat care, în final, ar fi fost capabil de orice pentru a o aduce înapoi. Disperat că a divorțat și totuși nu reușește să-i acceseze inima Loredanei, Marian decide în ianuarie 2010 să-și cumpere un bilet de avion și să o viziteze din nou în Dublin, sperând că, poate, o întâlnire față în față, doar el cu ea, va putea rezolva conflictele care le-au distrus relația. Până atunci, deși se aflau la distanță, el încerca să o controleze prin mesaje și apeluri telefonice. Loredana însă era hotărâtă să pună capăt acestei povești. Ajuns în Dublin, Marian se cazează la Irish Management Institute din Sandyford, un loc unde urma să stea 3 zile. În acele zile, gândurile lui erau dominate de dorința de a o recuceri pe femeie, de a-i arăta că nu o poate pierde și că doar el este bărbatul care o poate face fericită. Însă, în loc să se concentreze pe reconstruirea relației, Marian ajunge să cedeze presiunii sentimentale și geloziei. Pe 25 ianuarie, Marian o sună pe mama Loredanei, îi spune că o iubește pe fiica ei, dar ea l-a trădat și este o curvă, pentru că a început o relație cu un alt bărbat. Apoi îi spune ceva și mai grav, că ea, mama Loredanei, poate să îi se alăture fiicei ei în rai. În dimineața zilei de 27 ianuarie, Loredana acceptă să se întâlnească cu el, probabil din dorința de a pune capăt odată situației tensionate și de a reveni la viața ei. Își termină tura de noapte la un azil de bătrâni din Dublin, acolo unde lucra, și ia autobuzul spre Sandyford, locul unde Marian o aștepta. Când ajunge la hotelul unde era cazat, Marian o întâmpină și o convinge cumva să urce în camera de hotel. Aici Loredana simte din ce în ce mai mult că situația devine insuportabilă, dar nu știe că, în mintea lui Marian, singura cale de a-și recâștiga iubirea este prin violență. La 10:06 dimineața, Marian și Loredana intră în camera de hotel. Imediat după ce au intrat, el pune semnul nu deranjați pe ușa camerei. După aproximativ 30 de minute, la 10:36, o serie de evenimente tragice se petrec în spatele ușii închise. Detaliile despre ce s-a întâmplat în acele momente sunt greu de cunoscut cu exactitate, dar în final, Marian îi ia viața femeii cu 2 răni adânci la gât, aproape până la os. Furia și gelozia lui au fost suficient de puternice pentru a-l împinge spre un gest cumplit, comis de un bărbat care nu accepta să piardă controlul asupra unei femei care îl părăsise. După crima teribilă, Marian rămâne în camera de hotel. La un moment dat se rănește și el, poate în încercarea de a justifica actul violent, dar și pentru a scăpa de eventuale urme care l-ar da de gol. Este posibil ca Marian, șocat de propriul gest, să fi dorit să fie găsit pentru că, a doua zi, lasă portarului un mesaj vocal, iar acesta urcă să verifice dacă este totul în regulă în camera lui Marian și îl observă prin geamul camerei de hotel pe bărbat, întins pe podea în lejerie intimă. Portarul mai observă apoi că ușa dușului este deschisă și că pe podea este sânge. Loredana este întinsă cu fața în jos pe pat și ea tot în lejerie intimă. Portarul anunță autoritățile și polițiștii sosiți la fața locului descoperă și ea aceeași imagine macabră. Trupul Loredanei rigid și rece și pe lângă acesta 2 cuțite. Un cuțit de 12,7 cm pe care erau pete de sânge uscat și un cuțit de plastic negru de 8 cm. Atenție pentru că acum urmează detalii șocante. Gâtul ei era atât de grav tăiat, încât nu doar că i-a provocat o hemoragie intensivă, dar lama a ajuns până la os, cauzându-i leziuni la nivelul coloanei vertebrale. Marian avea și el leziuni superficiale la gât și a fost transportat la spital. Deși a încercat să nege fapta, anchetatorii nu au fost convinși de teoria lui, iar a doua zi a fost arestat, pentru că dovezile erau evidente. A continuat cu teoria lui aberantă, spunându-le anchetatorilor că femeia s-a sinucis. Era imposibil ca ea să-și fi provocat rănile singură. Imposibil. Anchetatorii aveau suficiente dovezi pentru un caz solid, așa că a fost dus în fața instanței din Irlanda. Juriul, format din 7 bărbați și 5 femei, a avut nevoie de aproximativ o oră pentru a-l găsi vinovat. Un an mai târziu a fost condamnat la închisoare pe viață. În 2015 a încercat să conteste decizia, dar apelul său a fost respins, rămânând cu aceeași pedeapsă. Chiar nu înțeleg cum își imagina el că o să scape de condamnarea pe viață după gestul comis. Judecătorii au luat în considerare mai multe dovezi clare. Cele 2 cuțite, pe care apropo le-a adus cu el din România, găsite pline de sânge la locul crimei, concluziile experților care au arătat că rănile victimei au fost cauzate de un atacator, în timp ce cele ale lui Marian erau autoprovocate, ceea ce
contrazicea total varianta spusă de el, și filmarea găsită pe telefonul lui în timp ce o șantaja pe femeie. În 2016, acest bărbat a fost transferat înapoi în România, iar aici, dragii mei, a primit 25 de ani de închisoare. Pentru că a fost condamnat în 2010, anul acesta, în ianuarie, s-au împlinit 15 ani de când stă în spatele gratilor, așa că, pentru că legea permite, a formulat o cerere de liberare condiționată. La momentul acela avea 5600 de zile executate și câștigate ca urmare a muncii prestate după gratii și vârsta de 62 de ani și, teoretic, legea i-ar permite liberarea condiționată. Însă comisia care a analizat cererea lui a decis că nu poate părăsi penitenciarul încă pentru că a adoptat o conduită necorespunzătoare și a fost sancționat disciplinar de 44 de ori. Practic, dacă ar fi fost un băiat bun în închisoare, omul acesta ar fi fost liber. Eu mă îndoiesc sincer că sistemul nostru poate reabilita oameni precum este el. Și comportamentul lui după gratii nu dovedește că este ok. A deschis numeroase procese în instanțele penitenciarelor prin care a trecut de-a lungul timpului, Aiud, Deva, Gherla, Arad, contestând sancțiunile primite. A depus plângeri împotriva judecătorilor care i-au respins solicitările, acuzându-i de abuz în serviciu și purtare abuzivă. Într-unul dintre procese, a susținut că un magistrat de la judecătoria Aiud i-ar fi transmis amenințări subliminale în timpul unei audieri privind transferul său. Dosarul a ajuns la parchetul de pe lângă Curtea de Apel Alba Iulia, unde ancheta a fost clasată după 6 luni. Mihalache a contestat decizia, dar în ianuarie 2025, Curtea de Apel Alba Iulia a respins plângerea și l-a obligat să achite 600 de lei cheltuieli de judecată. Printre sancțiunile primite în perioada petrecută la penitenciarul Aiud, s-a numărat și interdicția de a participa la activități culturale sau sportive timp de o lună, după ce a înjurat un polițist. În cadrul procesului, Mihalache a cerut să fie judecat de un judecător ChatGPT, ultima versiune, și să fie reprezentat de un avocat robot ChatGPT. Într-o altă cauză, a fost amendat cu suma de 3.000 de lei pentru că folosea cuvântul orificiu în loc de oficiu și a spus magistratului că s-a născut judecător înainte de a se naște. Următorul termen pentru rediscutarea situației acestuia va fi după data de 29 aprilie 2025. Marian Mihalache nu recunoaște nici în ziua de astăzi că el este cel care i-a luat viața Loredanei. Acesta a fost cazul Loredanei Plicăjan, o femeie căzută pradă unui bărbat obsedat cu evidente probleme mentale. Sper din suflet că omul acesta o să rămână după gratii, pentru că acolo este locul și nu are ce căuta sub nicio formă în libertate. A fost un episod scurt, știu, însă cazul acesta trebuie să fie readus în atenția publicului pentru că dacă omul ăsta iese din închisoare, e clar, nu mai avem nicio șansă. Aștept părerile voastre în comentarii, nu uitați să dați și un subscribe și like și vă mulțumesc că ați rămas până aici și ne auzim data viitoare cu un nou episod.